good boy. Bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi facem o spargere de 1720 de diamante. Bine, cam puțin, dar am băgat 50 de lei. Și dacă vreți să vă jucați cu mine, asta este contul și ID-ul. Hai, băgăm să încarcă. Așa, uitați. ID-ul îl vedeți acolo. Așa că haideți să spargem 1720 de diamante. Acum, oare la ce să dau? Vreau neapărat să iau skydive-ul ăsta. Și din 399 nu știu dacă iau, da. Să dau, după aia dăm la Evo Valut oricum. Hai. 3, 2, 1 și... Mamă, parcă, sincer, parcă mă doare sufletul. Wow, bă, eu am dat 600, am dat 399, am dat 400 de diamante pe o placă. Na, te cred. Na, că am făcut-o de oaie. Oricum vreau să-l iau ăsta. Deci, cât am dat, am dat. Așa că hai să spargem aici. Bă, nimica! Wow! Hai, dăm aici. Ah, dacă se mai duce o dată. Bun. Încă un spin. Ah, ce era să-l iau? Wow, păi ce să mai e, că e ultimul spin. Oh, am luat ăsta. Ultimul spin, dacă nu-l iau aia e. Bă, dar trebuie să se mai ducă. Da, băi. Bă, frate, bă. Uite-te pe ce am dat eu banii. A, ce era... Mai dau ăsta și atât. Bă, măcar am luat skydive-ul ăla. Da, skydive. Skydive? Ce da, skydive? Aici îmi dau 27 de diamante, ce fac? Bă, ce rău îmi pare, bă. Că-mi da banii degeaba, bă. Oh, fost ar bun, echipat. Și aici, asta nu mă interesează, că și așa nu pot. Astea le-am luat. Asta, cutie pe... Da. Bă, fraților, a fost un vlog cam scurt, dar 50 de lei, cât de cât, o meritat, că m-am luat ăsta. Unde? Skill, nu. Aici. Cât de cât să zicem că a meritat, dar 27 de diamante am rămas cu el. Iată, mai am ăsta și oricum vreau să mai bag, dar nu oricum săptămâna asta, de 25 de lei o să îmi bag niște diamante 520 și mai bag și ăsta. Nu, ăsta că ăsta l-am deja, ăsta nu tu și o să, oricum vreau să mai adun diamante, deci asta a fost ultima spargere pe luna asta. Vreau tot să-mi bag diamante, să le adun, pentru că vreau să fac destul de multe diamante. Pentru content, pentru că eu mă joc, da, îmi place, numai că fac și pentru voi, cei care vă uitați la mine
unii dintre voi, că nu se uită nu se uită prea multă lume, dar nu am ce face. Deci, cam asta a fost și spargerea foarte scurtă, adică din imediat. Și vreau să, până la sfârșitul lunii, sper să fac 10.000 de diamante pe cont ca să facem o spargere ca lumea. Dar în rest, ce să mai zic? Deci, aveți aici ID-ul meu de la cont și o să ne jucăm dacă vreți. Îmi dați cerere, numai să fiți români, că nu vă accept dacă nu sunteți. Deci, salutare, bă! La revedere! Pa, bă!